Dorotto, uite, per mai nis. Nu pot să vă terminăm cu filmările astea pe tine. Bă, zice ăștia că m-am răpăt cu filmările de astea la Dorotto. Mâinile ăștia. Colazione la Vermicino? Ce să mai? Grazie, grazie. Care îi zice? Nici în starea asta. Ce zice, se laborează oggi? Da? Nu. Laborează o pulă. Sau se laborează în pulă. Da, la ciorap, la ciorap. Ne dai pe ce poți să dai? Acasă, pe ce programe faci? Pe YouTube. Păi băgă-te aici, la mea. Mariano se ia către copaci. Și cum petreceți Paștul? În Italia, am dat niște bani puternic. Îl fac de vreo 8 ani în Italia, că mă ține buzunarul. Ia-uite mă piticul, mă, cum intra cu face cu degetul. Cu toate că nu găsim așa des vopseadă ouă. Ne vopsim noi singuri, ca să-l... Hai, drept. Pleacă voi cu camera de aici, uite, te vreau. Nu pleacă voi cu camera de aici, că te vreau. La camera susă. Băi, Carlos. Candy camera. Te duci în deal în polă, nu stai, nu? Păi Nu, mă duc la naș și la muncă. Nu trebuie să-mi la pirou de azi, în partea asta, la tine, nu? Nu știu că va plăci să mă puneți de alea acolo. Mi-a zis că să facă pentru alea de țipuri, bă. E... Ferul cât e cald bate, zice și el. Ferul ăla bate quando e caldo perché la gente succes, bagă-le pe alea de 3 kW. Dacă nu îi pui focul ca să-l bați. Facem contract. Aveți care de dă Acum e scrie. După aia te informează mai bine să sucești. Ai capitol? Avete capito? Uite, te filmezi eu, Gogule. Dar să-mi dau gluga să mă Oleo, ce mai soare luminos! Mai da dracu tu pe mine, pe basta, e? Că e tropo că te-am filmat, nu?